Lanț uman pentru salvarea unei fete de 16 ani din apele râului Someș. Echipajele de salvare s-au mobilizat pentru a o salva pe această tânără care a sărit de pe un pod. Cu mai multe detalii despre cazul acesta vine chiar acum colegul meu Cosmin Criste, corespondent Antena 3 CNN. Cosmin, te ascultăm, care sunt informațiile? Bun găsit! Norocul fetei a fost că a fost observată de doi sădmăreni. Aceștia au trecut pe lângă ea în timp ce se afla pe pod și au văzut-o ca fiind îngândurată. Când s-au uitat în spate, fata era deja în aer. S-a aruncat de pe podul Golescu. Martorii au sunat la 112, iar până la sosirea echipajelor de salvare au reușit să o țină de vorbă de pe malul Someșului. Ajunși la fața locului, pompierii au constatat că tânăra se afla deja la 300 de metri de podul de pe care s-a aruncat. Pentru scoaterea ei din apă, echipajele prezente au format un lanț uman. Victima era conștientă când a fost scoasă la mal, fiind preluată de un echipaj medical de terapie intensivă mobilă și transportată la Spitalul Județean Satu Mare.